Hei, Fotofabrica! Aceasta este partea practică a filmului despre balansul de alb. În primul rând, indiferent de situație, trebuie să faceți tot posibilul să obțineți balansul de alb corect direct din cameră. Nu este indicat să lăsați asemenea aspecte pentru postprocesare, chiar dacă aveți suficientă răbdare să corectați imaginile ulterior. Puteți utiliza timpul respectiv pentru o corectură mai detaliată, în condițiile în care aveți deja expunerea și balansul de alb corect realizate direct din cameră. Din păcate, nu există o rețetă universală a balansului de alb, dar eu prefer să fac diferența între balansul de alb corect și cel ideal. Balansul de alb corect este cel obținut cu ajutorul unui grey card sau unei porțiuni albe din imagine pe care o indicați aparatului ca fiind albă. După părerea mea, de cele mai multe ori este de preferat să porniți de la tonurile găsite prin metoda aceasta și să încălziți puțin imaginea, fie crescând după gust gradele Kelvin, fie utilizând tabelul interactiv din aparat. Acesta este un instrument foarte util în situația în care doriți să obțineți o anumită nuanță. Se găsește în toate DSLR-urile și aproape toate mirrorless-urile de pe piață și este foarte ușor de folosit. Tot ce trebuie să faceți este să mutați cursorul pe nuanța dorită și balansul de alb se va conforma. Fiți mereu conștienți de situația în care vă aflați. Nu de puține ori mi s-a întâmplat să fac setările potrivite pentru o cameră, unde, spre exemplu, lumina era de bec și în momentul în care am intrat în alta, să uit să schimb setările pentru lumina de neon. Cu timpul veți deveni din ce în ce mai conștienți de lumina din jur și de momentul în care aceasta se schimbă. O altă situație des întâlnită este cea în care doriți să folosiți un blitz, fie pentru a estompa din umbrele de pe fața subiectului, fie din cauza luminii insuficiente din jur. Blitzul are o anumită temperatură de culoare, care se învârte în jurul valorii de 5500 de Kelvin, adică asemănătoare cu lumina zilei, dar de multe ori lumina blitzului se va amesteca cu alta decât cea din timpul zilei și atunci va trebui să alegeți ce doriți să fie reprezentat corect. Dacă e vorba de subiectul luminat de blitz, setați balansul de alb pentru blitz. Dacă e vorba de fundal, alegeți balansul de alb potrivit împrejurării. În cazul în care dețineți un blitz extern, trebuie să știți că nu e necesar să faceți un compromis. Cu o investiție foarte mică puteți achiziționa filtre pentru blitz. Acestea sunt niște bucăți de plastic colorate care se montează pe blitz pentru a-i schimba culoarea. Cele mai comune sunt portocaliu pentru bec, de obicei vine în două variante de intensitate, și verde pentru neon, de asemenea cu două intensități diferite. Înscrieți-vă la canalul nostru de YouTube pentru a vedea filmele imediat ce le postăm. Comentați, share-uiți, abonați-vă! Până data viitoare, salutare și lumină bună!